Și salut, bun venit încă la o serie din World of Tanks. Astăzi, după cum vedeți, am un monstru, Doamne ferește, un monstru de CV2. Uitați-vă și voi cum arată, e super. Chiar astăzi mi l-am cumpărat, astăzi. Și da, trebuie să-l fac, trebuie tunul să-l cumpăr, trebuie să cumpăr și bașnea sau cum se mai zice. În orice caz avem de făcut și motorul, avem de făcut. Uitați-vă ce e de frumos, uitați-vă ce e de frumos. Haideți să începem cu prima luptă cu el. Oh, suntem primii pe Erlenberg. Wow, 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 wow. Așteptăm. Vreau să vă zic că acest tank e super, dar se mișcă așa de greu și până când am primul turn care scoate de abia câte 100, destul de nasol. Așa, dar nu-i nimic, CV2 tot CV2 rămâne. CV2 tot CV2 rămâne. Deci, unde să plecăm? Acolo. Așa. După cum vedeți, se încarcă așa de greu și scoate tot puțin. 61 penetrație, 50 scoate, dar n-am văzut să scoată atâta. Ei, dar ok, oricum e bun. Încă nu prea am bani ca să fac stream bani, adică am 35.000. Da, ce poți să faci cu 35.000? Unde să ne punem? Hai acolo sus. Pe cum vedeți, se mișcă așa de greu dobitocul ăsta. Ce? Am 41 au ucis un tank. Pă, ce bou, nu se gândesc înainte de a face. Ei, dar noi, treaba mea, eu important eu să-mi fac treaba. Așa, deci, hai să începem după piatra aia, care e destul de mică pentru capul nostru așa de mare. Uitați-vă ce CV2 am eu. Încă un cap atât de mare că în cap 7 oameni și jumate. Oh, ce e cu asta? Ce e cu asta? Au apărut iară tancurile? Da. 161? Ce om a penetrat? Oh, nu, să nu-mi ziceți că și CV1-ul este aici. Oh, nu. Oh, nu știu ce să fac. Nu știu ce să fac, să mă retrag. Ce? Aia mă zis. Uitați-vă, toți trag după mine, frate, toți trag. Păi de ce nu, că eu sunt CV2? CV2. Și cine nu vrea să nimerească un CV2, ha? Oh! Uitați-vă, de bine dacă am făcut damage și toți la mine. Toți la mine sar. De parcă sunt bossul. Hei, chiar sunt bossul, bă. Nici chiar în așa treabă nasoală. Oh, ce nasol e. Ce nasol, unde să ne ducem, unde să ne ducem, să scăpăm de toți. Toți aceștia, nu. O plecăm de aici. După cum vedeți, sunt puțin răgușit. Puțin cam tare. Dar nu e nimic. Noi o să plecăm încetșor. Să-mi repar? Nu. Degeaba. Că acuși când ne trebuie pe noi.
Așa, ok. O, artileria. Pentru mine întrebă. Da, și lupta aceasta e destul de nasoală, după cum vedeți voi. N-am făcut aproape nimic. Adică am făcut ceva. Da, am primit damage. Cel mai bun lucru care l-am putut să fac. Ei, dar credeți-mă, încă nu m-am obișnuit cu acest tank. De-abia de l-am cumpărat. De-abia l-am cumpărat. Ce vezi voi? După cum vedeți, pierdem 7-4. Deci treaba e destul de nasoală. E foarte nasoală, nu că destul de nasoală, dar foarte nasoală. Oh, ce facem? Chindelul ăla. Oh, haide frate, nu-mi zic că ești o babă. Mort. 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 Da, și în curând o să fim și noi morți. În curând. Adică acuși. Nu, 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 nu. Nu, nu, nu. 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 RL44. M-a ucis. M-a ucis. Hai să ne uităm ce mai fac și oile astea. Ce face asta? Ce face asta, frate? Ce vreau să facă? Oh, GPS-ul. Da, uitați-vă așa, atac frumos și mort. Pierdut în război. O, din 44, fă ceva. Oh, ce? Ok. Scuzați-mă că am la cameră, dar nu așa de bine. Așa cred că e mai bine. Oh, nu-mi vine să cred, nu-mi vine să cred, frate, nu-mi vine să cred. Uitați-vă și voi, uitați-vă și voi. Wow, oh, turma de oi, turma de oi. Ce? Serios, serios, frate, serios. Hai și în 44, mort, tu ești. Da, mort. Și iarăși am pierdut cu KV2. Viața e grea cu acest tank, foarte grea. 39.000. N-am făcut aproape nimic. 254.000. 254 pentru KV2. Ужас. Nu e bine deloc, nu e bine deloc. Haideți, poate aici vom face să ne străduim, să facem de match cu acest tank. Problema la acest tank, adică problema e la mine, că mă grăbesc cu acest tank. Încă nu sunt deprins și mă grăbesc. Haideți să mergem. Unde și cum.
Ok, dar nu prea ok. Unde vai nenorocit mic? Am ratat! Cum, frate, putem să ratez? Uitați-vă și voi, am ratat. Cu R mare. Nu nimic. Uitați-vă, iarăși pierdem 3-1 din cauza la niște boi. Unde? Uite și tu. Oh my god, nu-mi spune gata, sunt mort. Nu spune că sunt mort. Da, sunt mort. Și ce am făcut? Nimic. Am băgat ca un bou și am murit. Eu că ce-am făcut. Da, și cam atât cu episodul acesta. Ne vedem data viitoare. Am vrut să vă arăt monstrul meu cu care nu pot juca deloc. Eu am fost Denis, la